Salut! Și bine v-am regăsit la un super duper episod în care vom desena squinchy-urile. Pe zice squinchy-uri. Ia uitați, avem aici colecția noastră de squinchy-uri. Deja am ajuns la câta parte de desenează squinchy-urile challenge. Nu știu să numă. După cum știți, vom alege un squishy. Da. Fiecare îl va desena cât poate el de repede, iar odată ce este gata, vom spune squinky! Nu uitați acolo să dați un coco-like squinkycios. Pentru că astăzi avem și ceva special. Știți voi că ne-am tot plâns de-a lungul timpului că nu avem carioci. Aveam niște râpciuri. Vai, din ce râpciuri second... Nu, de fapt erau noi, dar erau râpciuri. Așa că am primit un cadou de la tatăl meu. Am primit niște carioci. Ia uitați, vin așa. Copicuri, astea, dacă nu știți, sunt cele mai bune carioci de lume. Da, deci numai de planetă, de peste tot. Da. Cu aceste carioci se fac manga, se fac comic book-urile, arhitecții fac cu ele, toți oameni importanți fac cu ele care se pricep. Și sunt extrem de scumpe, dar noi le-am primit cadou. Îi mulțumim tare, tare, tare mult și sper să-i placă ce o să desenăm și sper să vă placă și vouă. Credem noi că o să ne iasă mai bine, așa... O să devenim așa niște foarte talentați. Mai rând poate să iasă, măcar la culoare, dacă nu la formă. Asta zic și eu. Felix, ce faci acolo? Vrei să deschizi cadoul? Noi, Felix nu a primit asta de săptămână cât a primit, dar a zis că să-l desfacem la clip pentru voi. Sunt foarte, foarte încântată. Ia uitați nucilor de cocos ce avem noi aici. Ce cadou frumos! Ia uitați. Câte șmechere sunt, deci câte nuanțe avem, Felix. Și câte culori de groanini. Cu aceste lucruri îl facem video și pe Leonardo da Vinci. Oh, ar fi vrut el să aibă asemenea culori, nu? Aha. Ele au două mutrițe. Mutrița numărul 1 care vine... E groasă. Foarte, foarte lată. În caz să dai... Asta e mutrița numărul 1, bagă capacul. Trebuie tot timpul că ele se usucă, el e un fel de vopsea. Și mutrița numărul 2, care subțire. Vine așa ca o pensulă, super, super șmecheră. Trecem la challenge-ul nostru, Felix? Da. Cine începe primul? Ha! Foarte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nu, eu am câștigat. Bine, alege tu de data asta. Cu ochii închiși pe la spate, alege ce vrei. Am ales dintele! Ia uitați ce cute e acest squinky. Eu mi-au albastru. Mamă, pune și tu mâna pe Felix. L-a strâns de moți. Ce satisfying este, are așa o față super cute. Noi o să punem acest squishy aici. Iar noi, maestri talentați, o să începem să desenăm acest squishy. Stop! Felix, deja te-ai pus pe treabă. Oh my god, ăsta e dinte și mie nu-mi plac dentiștii. Mi se par mai răi decât fantomele și decât parlamentarii, ceea ce spun multe. Voi să scrieți acolo în comentarii cine a câștigat, da? Știți voi, prima probă, a doua probă, a 79-a probă. Am emoții, deoarece Felix am văzut că a devenit din ce în ce mai talentat. Ce glumă bună! Nu mi-a ieșit bine, n-am încadrat bine. Ok, la mine e gras. Destul de greu acest dinte. Oh my god, așa am să întorc aia, deoarece am făcut ceva ce nu înseamnă dinte. Oh my god, un dentist ar câștiga proba asta. Să vă spălați pe dinți nucilor de cocos, că dacă nu vă ajung dinți așa, albaștri și cu pete, galaxie, nu cred că ați vrea, nu? Am văzut că și nucile de cocos sunt extrem de talentate. Am văzut și eu. Tot timpul desenează și ele squinchy-urile noastre și le pun acolo pe Instagram și mi-e super, super drag de ele. Și acum se fac... Oh my god, dar ce are în cap? O carie? Nu, Felix, are pastă de dinți. Ah, ok. Atunci am aleg prima ce culoare vreau eu de aici. Da. Eu am ajuns la concluzia că sunt cu adevărat un maestru în caricaturi. Mamă, nici nu știu ce culoare să-mi aleg, că sunt atât de multe aici. Mamă mie, deci nici nu știu cum să folosesc aceste culori. Mai are careva dintre voi astfel de carioci? Cineva le-a încercat? Cât de șmecher! Ia uitați și voi! E șmecher? Sper să mă pricep, adică... Oare mă pricep? Cred că cu pensula aia se face, Cristina, cu moțul lau. Nu, mie îmi place cu ăsta. Sunt vă jocul merge. Ce ziceți cocolicilor și nucilor de cocos? Vă plac aceste carioci? Desenele noastre vor ieși puțin diferite, deoarece există doar câte o nuanță de fiecare. Noi îmi pare că deocamdată nu prea ne pricepem să le folosim. Deocamdată, după aceea devenim expert. Cred că în viața mea pot să desenez o carie. Felix, asta nu e carie. Asta e dinte. Asta este dinte galaxie. Dinte galaxie? E la modă? Foarte la modă. Foarte la modă. Ok, eu am să trec la 8, deoarece se uită ciudat la mine. Mamă, deci mă simt așa de artistă cu aceste culori. Mamă, scuze, nu știu ce m-am uitat la Felix. Te-ai uitat la mine, Cristina, și ți-ai văzut. Am fost foarte curioasă. Hai, Felix, că poate te întrec. Dar trebuie.
Mamă, deci îmi plac la nebunie cariocile astea. Voi vedeți? Deci zici că pictăm. Și faza este că poți să pui culoare peste culoare, poți să le atingi. Poți să le blenduiești. Poți să le blenduiești, da. Vedeți? Eu n-am o tehnică specială. Aici când dau cu pensula se cheamă muncitor necalificat, tehnica mea. Ia uitați, deci fac așa umbre. Mamă, ce cântată sunt! Nu se fac crea asta, ia uite și tu, Felix. A, de fapt, n-ai voie să te uiți, n-ai voie să te uiți! Nu mă uit. Wow! Felix, o să devenim aici niște desenatori de squiguri. Deci e foarte, foarte șmecheră. Deci ele sunt foarte faine, pentru început mi se pare mai grele decât carocele alte, deoarece sunt neobișnuiți, mai groase, mai... Trebuie să ai mâna aici, trebuie să fii îndemânatic. Uh-huh. Dar vreau să ne ziceți acolo în comentarii ce părere aveți voi despre aceste carioci. Sunt foarte curioasă cine va câștiga la această probă. E cute? Nucilor de cocos arată cute? Mama mia, mă emoționez așa. Mă uit la al meu și mă gândesc, al meu arată de parcă are probleme psihice. Păi poate ar trebui dus la dentist. Nu te văd ce am văzut la făcut. Da, eu sunt determinată deoarece nu știu ce să-i mai fac. Mamă, ce încântată sunt. Eu nu s-am încântat de cum ai ieșit. Squinky! Da? O să râs până mâine când o să-mi vezi asta. Deci mă uit la Felix. Felix, tu de asta ai carocele astea ca să faci blendul ăsta? Ok, în capul meu a ieșit altceva, în capul meu era mult mai fain. Da. Ia uitați-vă să vedeți și voi și la partea asta. Uitați-vă diferența. Felix, de-aia sunt culorile astea ca să blenduiești. Hai pe la distanță, poate arată mai bine al meu. Haide. Aia lui Felix, asta este a mea. Cine a câștigat? Cine arată ca o ghindă. Asta vreau și eu zic, arată puțin ca o ghindă. Prea multe paste de dinți la mine, cred că. Deci asta este al meu. Ai, Felix, că arată super cute. La mine. Da, știu. Cristina are cu forme, uite, are și cu frișcă în cap. Al meu, efectiv. Deci, dar tine are un turban! Nu știu ce-am pățit, eu nu știu ce-i chestia aia. Eu nu știu ce am desenat și acolo. Și uitați, ăsta este. Da. Ăsta, eu recunosc că la mine l-am făcut puțin mai înalt. Mai înalt, așa, e poate să fie top model. L-ai făcut super! Dar arată destul de bine, nu? Mai ales că l-am făcut foarte eu repede. Eu am mai făcut unul. Dedesubt. Da, ăla-i și mecheu. Ia să vedem pat tău, dedesubt. Al meu, dedesubt? Ia uitați! Foarte fain. Ăsta e al meu, dedesubt. Deci, cine a câștigat prima probă, scrieți acolo un coco comenturi. Intenționat a făcut cu chestia asta. Intenționat. Eu am să aleg acum un squinky pe care putem să-l desenăm amândoi. Și ce e cute! Încep să-mi plac din ce în ce mai mult aceste carioci. E rândul meu să aleg ca să câștig și eu. Îmi va alege ceva ce mă va avantaja. Ia să vedem, oare ce? Ha! Oh, nu. Du-te încolo, mă, chestii grele alege Felix. Okay. Ia uitați cine a picat acest squishy. Este cute el. Ești pregătit, Felix, să-l faci? Am început! Până acolo. Cred că eu am câștigat prima probă. Nici mie chiar se crede. Dar nu știu dacă o să câștig și pe a doua. Ok, trebuie asta îmi dau, îmi dau interes mai mult. Dar ce, că și la prima? Și la prima ți-ai dat. Vreau să-ți înțeleg că n-am dat interesul de anume și nu că n-am știut să fac. Liceu de artă am făcut. Am făcut liceu de artă, în caz de nu știu. Da, deci amândoi am făcut liceu de artă, în caz de nu știu. Vezi ce se întâmplă dacă nu mai desenez de o perioadă? Da, dar n-am mai desenat de... Mamă, deci atât de curioasă să văd cum desenează și nucile de cocos, atât de talentate nucile astea de cocos. Am văzut! Atât de frumos au făcut ele celelalte squishy-uri. Foarte, foarte mândră sunt eu de ele. Nu știu ce ați mâncat, dar ați făcut foarte fain. Am mâncat talent. Am mâncat talent? Deci să știți, trebuie și voi să desenați aceleași squishy-uri pe care le desenăm noi și să le puneți pe Instagram, iar eu o să intru acolo și o să văd acolo cât de fain faceți. Trec la culoare. Voi vedeți ce am făcut aici, nu dacă vedeți. Ah, ce fain. Da? Uh-huh. A, ce se potrivește. Ia uitați, avem exact aceeași culoare. Felix, va trebui să aștepți puțin că maroniu ăsta super șmecherii la mine, știi? Să-ți grijă-mi iau verdele, să fiu primul cu verdele. A, ce fain iese. În sfârșit, în sfârșit. Deci am, până acum am încredere în mine ce o să iasă. Ăla nu se pune primul. Primul este prima clătită. Da, și voi. Deci punem tot felul de straturi pe deasupra. Și ne iese din ce în ce mai bine. Wow, cât de cute. Te culorile. Ăla de mai nu m-a plăcut. Cred că frica mea de dentist m-a dus în teatru la mine. Nu! Cred că frica mea mi s-a părut așa puțin. Nu, nu m-am uitat la tine! Cred că frica mea dentist data trecută m-a dus în eroare. Eu am frică dentist, nu s-a mai văzut. Un om care te torturează, așa nu am mai văzut în viața ta. Ăsta vrei zici că îți va ieși mai bine? Mai rău nu poate să iasă. Voi aveți frică de dentiști, cocolicilor și nucilor de cocos? Plătești să te torturezi, așa nu am mai văzut în viața ta. Să știți că și eu am. Dar dacă îți găsești un dentist bun, consider că n-ar trebui să ai de ce să-ți fie frică. Da, te torturează mai frumos. Am avut un dentist bun și super, super fain.
Mi-e mare dragul să merg la el. Sunt foarte faine și știți cum e atât de ușor alunecă pe foaie încât îți vine în continuu să faci. Bă, cum îți iese, dar îți vine în continuu să faci. Mamă, ce becus! Felix, îți iese bine? Să știi că mi-e iese mult mai bine decât la dinainte. Am să încerc și eu să fac așa mai artistic, că Felix tot timpul mă întrece la artisticitate, ați văzut? Nu chiar la asta. Eu tot timpul încercam să fac mai perfect. Timpul și o să trec la ursuleț, mă ursulecesc. Maro! Felix se ursulecește! Mă ursulecesc. Bă, că cu cât ai mai multe straturi, cu atâta nu se mai cunoaște hașura, știți? Mm-hmm. Ce faine sunt culorile. Mie tot îmi vine să mă la Felix, vă zic sincer. Nu te mai uita, Cristina, la mine, trebuie să aștepți. Tu la ce te gândești acum? Mă gândesc să câștig! Te gândești să câștigi? Nu, mie mi-e iese puțin bronzat greșit. Ce, cum îți iese? La mine mi-e iese bronzat perfect. Da, perfect. La mine a folosit loțiune dintre aia de plajă, Felix. Nu mai știu ce se mai fac ursulețul ăsta ca să iasă bine, că la mine efectiv s-o schimba bronzul. Se fac ciarcăne? Vă zic să nu-i faci ciarcăne, Felix. I-am făcut acum numai două. Cred că v-am făcut și vouă o poftă de colorat cu aceste carioci, pentru că sunt efectiv bengoase. Eu am prins la Cristina la un moment dat, pot să zică... Mama, așa aș vrea să mă grăbesc, să zic eu prima squinky. Să mă grăbesc! Uleu, stai, Felix, să nu cumva să zici squinky! Să nu cumva să zici squinky! Stai să-i repar ochiul, că arată de parcă nu vede bine. Că acum mi-am dat seama că mă uitam să fac aici ceva. Cumva Felix mă zice squinky? Squi, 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 squi. Ce mai faci acolo? Mai fac, nu știu, că-mi place la nebunie. Squinky! Hai să vedem ce o să iasă. Ce chiotă-i? Hai mă, Cristina! Uite ce fain al tău! Mamă, cât de chiotă-i la Felix cu ochii ăștia, mă! Dă gata! Îmi vine să-i dau de mâncare! Îmi vine să-i dau de mâncare cu ochii ăștia! Oh my God, deci eu n-am lăsat aici lumină pe ochi! Ăsta e cel mai fain ursuleț pe care l-am văzut vreodată. Al meu? Da, da. Al meu? Da, la Bobocanc, sincer să fiu, puteam să mai lucrez la Bobocanc, că am șudat. Uite, și nu are călcâi, uite-și la meu călcâi. Uite aici călcâi. Ăla nu prea călcâi. La tine nu are călcâi? La tine nu se vede. E altfel de călcâi, asta. Călcâiul modern. Ce recunosc eu că aș putut lucra mai bine la linia asta? Că am lucrat pe ud. Ursulețul tău este super cute, știi? Deci e super, super cute ursulețul. Merci. Uh-huh. La mine... La tine seamănă cu o veveriță, dar este extra cute deoarece ai făcut luminile astea. Vine să-i iau de mâncare. Oh my God, trebuie să iau lecții de desen! Felix, îți place cum am făcut? Prea mult. Prea ca la țară! Ia uitați, hai să arătăm mai de aproape. Da, că vreau să văd pe mai de aproape. Deci, acestea sunt... Mama mia, cât de cute! Hai mă, Cristina, ce te pricepi așa mult? Da, nu știu, fac cu drag! Eu consider... Și aici, uite, vezi, aici partea asta lașa o să ții, că eu așa am văzut. Hai, n-am văzut-o. Eu consider că e mai fain papucul meu. Uite și tu la papucul meu, forma cel puțin. Uite, de luăm la o parte ăsta, așa. La mine sunt de firmă, Felix. Uite, dacă e la o parte, să pun asta. Dacă pui la o parte mâna pe ăsta, da, și vezi papucul meu e mai perfect. Da, e forma mai faină, că ți-ai făcut aici așa mai drept. Da. La mine e puțin mai bulbucat. Da, la tine ciorap. Dar ursulețul la tine, super, ce super, foarte super. A mie îmi place și ursulețul tău, adică nu este blenduit și așa, umbră și lumini, dar e foarte cute la tine. Și ochii ăia, mamă. Dar la mine e fain. E super la tine. La, oh my God, Cristina! Cât de faină! Ia uitați aici, nu mai pot de dragul lui! Eu am crezut că dacă luăm care-și mai faină, mă avantajează pe mine! Nu pe Cristina, trebuia să știu! Scrieți acolo în comentarii! Cum să desenez mai bine! Scrieți în comentarii 4 ani liceu de artă, profesorii mândri! Da, dar eu am făcut 5-12, Felix! E vina profesorilor, nu e vina mea, deși eu pictam bine, am uitat complet! Vreau să știți că Felix picta extraordinar! Extraordinar! Da, eu n-am pictat așa de frumos ca Felix în viața mea. Se uită. Dar scrieți acolo cine a câștigat și la prima și la a doua probă. Eu de-abia știu culorile. Trecem la proba aceea de a treia. Eu aleg acum, nu? Eu aleg. Eu zic că ai uitat. Două, trei. Să fie ușor, linii drepte, să fie... Preferata mea cea de-a doua, pisică și înghețată. Bun. Asta este de la o nucă de cocos. Îmi iau oranjul, îmi iau oranjul. Asta este înghețata Hello Kitty. Și asta e de la o nucă de cocos? Da. Cât de frumoasă acum, cum o pui în picioare pe asta că are băț? Să într-un pahar. Așa, dar paharul nu-l desenăm. Da, da, paharul nu-l desenăm. Și trecem la... Start! Treabă! Hai, mamă, dacă de cute! Ok, la asta ne vom chinui să-l facem fain. Start, Felix, start! Zina, dacă mai dau un cod din greșeală, știi că fac neintenționat.
Mamă, cât de fain. Asta e înghețată. Da. Crezi că e o pisică. Este o înghețată Hello Kitty. Noi am crezut că e o pisică într-un cordon ăla. Știți cum pun pe stradă poliția la străzi când pictează? Ha? Așa de la drumuri. Ah, ce comic ești. Te simți norocos, Felix? Crezi că de data asta mă vei întrece? Bă, mai rău nu se poate. Mă, eu știu că data trecută Felix a câștigat la câteva probe. Așa că am vrut să-mi iau revanșa, dar eu nu mă supăr când Felix câștigă, mie mi-e super drag de el. Eu n-am crezut că dacă facem cărăcile astea o să fie în avantajul tău că știi să blânduiești. Dar eu știu să blânduiesc, acum am văzut. Ideea este să faci cu pasiune. Da, eu cred că nu fac cu pasiune, că n-ai simțit pasiunea. Deci, nu pasiunea aici. Am simțit și pasiunea. Te pasiune, că șterg. Felix, nu mai trebura! Eu șterg acum. Felix! Eu chiar mă bucur că faci fain, sincer chiar mă bucur. Da? Și mă bucur de fiecare dată când Felix face fain și încerc să mă inspir așa, pentru că el e foarte artistic. Mamă, deci ce cute, îmi vine să-i dau de mâncare la înghețata asta. Da? Da, adică când îi văd așa cu fățuca asta, deja mi-e drag de ea. Vă place Hello Kitty? Aveți chestii Hello Kitty? Eu aveam un parfum. Totul mi-e place Hello Kitty. Aveam un parfum. Da, și vreau să iau. Un ceas. Și acum, momentan, am pantalon de pijama. Hello Kitty, așa de cute. Plac pantalonii. Așa, deci eu trec la colorat deja. Ia uitați, deci cât de bine iese. Nu știu dacă voi vedeți acolo atât de bine. Ești încrezător? Undeva între 2 și 3%, atât de încrezător sunt. E bun, e bun. Deci eu mai de mult mă uitam la Felix, dar mi-am dat seama că se duce toată surpriza, așa că vreau la sfârșit să fiu super surprins. Oranjul care am luat e culoarea pielii, Cristina. Da, eu asta trebuie să fac, să desenez Queen King continuu dacă vreau să câștig. Știm de acum ce va face Felix. Se va trezi de dimineață și va desena squishuri. Cristina? Da. Nu vrei cumva să trecem la portrete? Ne luăm așa vedete și alte chestii. Ce pe zice? Bune? Uh-huh. Ați vrea să facem chestia asta? Păi dacă am în mână culoarea pielii, deja universul zice. Oh my god, ar fi super tare! Poate desenăm vedete! E super tare, șmecheră ideea! Vreau să ne scrieți acolo în comentarii ce părere aveți! Adică Felix se simte atât de încrezător încât vrea să treacă deja la portrete, dar vreau să vă zic un lucru. Felix se pricepea extraordinar de bine la portrete. Nu foarte extraordinar, dar mă pricepeam. Eu dar... eram varză. Orice făceam, o făceam pe bunica. La oricine, mi-eșea bunica. Așa și... Problema este că dacă nu faci ceva, uiți, efectiv uiți. Cred că uiți, dar să mergi cu bicicleta. Cred că... Asta nu cred că se uită. Mersul cu bicicleta. Tu ca mergeai balanga banga când mergeai tu. Am zis ce cute e. Carocile astea sunt efectiv fenomenale. Păcat că nu desenează și singură. Deci eu m-am îndrăgostit de ele. Este cineva fan Hello Kitty? Toată lumea e fan Hello Kitty. Nu mai spune din asta, Cristina. E clar că este fan toată lumea Hello Kitty. Să ziceți în comentariu dacă sunteți fan Hello Kitty. Toată lumea este. Și că... dacă... Ce lucruri aveți voi cu Hello Kitty? Eu v-am zis ce am avut eu și ce încă mai am. Pantalone de pijama sunt preferații mei. Eu n-am nimic. Ar fi și culmea să ai, Felix. Ai din aia pentru fete? Da. Ah. N-am mers pe umbră lumină, dar am mers... Eu merg pe varianta 2D. Deci eu azi desenez intenționat 2D. Oh my god, cât i-am făcut capul. Cât i-am făcut capul. Ați Felix că este isteață. Mama mia, cât de mândră sunt aici, așa. Îmi dai pisicuță. Sau ți-a ieșit altceva ca așa, mami? Că ție ce ți-a ieșit, câine? Nu știu, dar s-ar putea să nu iasă pisicuță când o termin. Să nu mai faci umbre și lumini. Păi chiar asta fac. Nu mai fă umbre și lumini, Cristina. Dar de ce nu? Că mie nu-mi ies. Păi asta e toată distracția. La mine nu e deloc distracția. Am încercat să fac la din umbre și lumini, dar atunci nu mai să nu mai fac. Eu când am vrut, am făcut umbre și lumini, mie mi se steag. Deci ia uitați, nu-și loc de cocos, cât de bine ne iese nouă aici. Oh, când zice asta, Cristina... Nu știu, mă pune într-o situație. Dar că încep să mă obișnuiesc cu carocile, încep să mă obișnuiesc cum se fac cu linia și tot. Chiar ajută foarte mult. Experiența contează. Oh my god, ce fain iese. Să nu uităm, orice artist a început de aici, orice artist a desenat un dic ca mine. Sau mai rău. Felix, eu zic că te pricepe excelent. Și foarte multe nuși de cocos de acord cu mine. Nu vă cred. Nu vă cred deloc. Unde e culoarea? Așa. Cred că aveți prea mult bun simț. De foarte multe ori m-am trecut. De obicei joia, dar nu postam clipul ăsta sâmbătă. Și de asta, că dacă postam... Ai dreptate, Felix, data trecută era joi și ai mai întrecut. Asta este faza. De acum cred că o să postăm joia clipurile astea pentru că... Trebuie să am motiv. Mamă, ce șmecherie, iese mie aici! Te-ai bazat pe umbră și lumină? Puțin. Nu! Fără umbră și lumină în viața asta! Felix, eu am canternat. Cristina, fac primele umbre și lumini. Cumva vrei să te gândești că o să pierzi dacă fac aceste umbre și lumini? Nu știu, încerc și eu atunci să bag mai multe. Nu! Stai numai de la asta, stai că cred că bag mai umbre, fără lumini. Felix! Da? În câteva secunde eu vă zice Squinky! Adevărat! Da, da! Adevărat! Da, da! Oh my
egal, asta e culoarea pe care vreau să folosesc, Cristina. E bune, adică nu-i geabal să zic cel mai fain cariori din lume. Păi gândiți-vă, toate chestiile alea care sunt benzi desenate și tot cu astea sunt făcute. Squeaky! Aaa, mai mi-am de făcut, Cristina, altfel câștigam! Hai, fii, sunt foarte curioasă să văd cum arată la tine. Hai să pun cariocile, că sunt... Sunt bucarioacele! Ce chiotă! Să nu uităm chios la jumate, altfel terminam. Deci dacă, gândiți-vă, dacă băgam umbră și lumină, ceea ce am învățat vreo mai acum să pun, plus că voiam să fac într-un profil și când din orice poziție te uiți, se uită la tine, se face cu ochiul, deci mai aveam un de lucru. Un fel de Mona Lisa înghețate. Hai să vedem. Oh my god, Felisa, dar tu recunoaște că și-a venit frumos. Adică, stai să dăm fel ochii testa mai încolo. Ia uitați, aici, cine a făcut mai frumos? În primul rând, stai, cornetul meu, așa este. Da, deci la mine este extra realistic, pot să zic. La Felix este foarte cute. Deci la mine pisica, da. E gândul tău, deci, trebuie să recunoști. Da. Uite, știu, uite ce cute este. Și mai puteam să mai lucrez la ea, dar la cornet, care chiar nu mai avem de gând să fac nimic. Deci că ești ciurat, Felix. Nu am mai apucat să fac cornetul. Eu dacă făceam cornetul, era 3D, era 4D, dacă făceam cornetul. Era 5D la deci, Felix. Uitați, la pisicuță cu unde am mai avut timp să lucrez, da. Am făcut, dar la cornet n-am mai avut timp. E extra cute, adică are niște ochișori, niște mustățioare de numă. Și pentru faptul că ai făcut așa mai mare, știi? Da. I-am făcut mai mic, dar uite și tu, adică laudă-mă. Cristina, mă enervezi, ai un talent de nu vine să crezi. Deci... Fă-mi poezie. Cristina, mă enervezi, ai un talent de nu vine să crezi. Și mai ce? Când faci un squishy? Te lauzi. Până... Pe bună dreptate și mi-le dai în față cu o mustață. E de rău pentru mine. Asta e de înțeles pe scurt. Mamă, deci, Cristina, ți-a ieșit. Wow, deci Cristina chiar știe să folosească cariocele. Eu știu să folosesc cariocele. Tu, Felix, problema este că tu folosești cariocele astea ca niște carioci simple, dar astea sunt niște acuarele, de fapt. Cornetul tău, da? Pe pisicuța mea. Imaginați cât de cute. Deci uitați-vă ce cute. Deci, într-adevăr, la Cristina e perfect, se vede talentul și nu știu ce. Dar uitați-vă la mine dintr-o perspectivă a cuteness-ului, cât de comic este pisica. Deci este atât de cute și... Am făcut și ceva bine în sfârșit, lăudați-mă, că dacă îi dau asta la o parte, uitați ce cute este. Vezi? Dar și la pisica e la fel de cute. Adică știi ce cred eu? Ia mai zic la tine, mică. La tine seamănă ca o pisicuță, la mine seamănă ca un șoricel. Exact, asta. Nu? Pisica tot timpul face așa perfect. La mine e un șoricel aici. Foarte bine făcut, foarte bine făcut. Nu mai pot de dragul ei! Scuze, al lui că e un șoricel. Asta e șoricelul Hello Mouse. Oricum, asta e Hello Mouse. Pot să spun că aceste carioci sunt... Geniale! Sunt incredibile. Dacă știi să desenezi cu ele și vrei să... câștigi experiență, păi, îți iese mai bine decât îți iese dacă pictezi. Și nu știam că sunt așa de talentată. Hai să vedem. Care sunt squinchiurile desenate astăzi? Nu le mai arătăm pe la altă. Cum nu, Felix? Nu le mai arătăm pe la altă. Ba da, dar se vede că am evoluat. Adică, ia uitați, acesta este primul. Steagul planetei. Astea sunt niște dinți nespălați. Nici la mine nu e așa de fain. Dar uite la mine cum mi se zice că e un steag. Da, după aia. Steagul cariei. Al doilea, deja am evoluat, se vede. Chiar și eu puțin, dacă vine să le descarci. Chiar și Felix a evoluat puțin. Și la al treilea! Deci la al treilea, deci eu dacă aveam timp, că-l făceam, numai timp să am! Dacă făceam cornetul, wow! Mi este foarte clar că dacă aveam timp să termin acest desen, în special cornetul, eram un fel de Picasso, Rembrandt și... Van Gogh! Mai zic un pictor, Van Gogh și mai zic un pictor. De la bun. Da Vinci! Și Da Vinci, creva de ciudă! Deci numai asta, deci e vorba de timp. Scrieți acolo cine a câștigat. Da. Așa, proba întâi, proba a doua, proba a treia, dacă vreți să mai facem, pentru că avem niște cariocii super marco. Stai, time-ute. Luăm în considerare și evoluția, de exemplu. Dar Cristina, între cele trei, nu a evoluat deloc. Cum? Adică am făcut primul? Stai să zic, și dacă toate le-a făcut faine, la același nivel de fain, dar eu am evoluat, cred că merit și eu puncte. Merită și Felix, dar uitați că și am evoluat. Adică uite ce urâțele erau. Hai, nu mă arăta post albastru, după aceea iar arăt o steagul planetei. Da. Și Felix a evoluat. Cel puțin, a făcut o pisicuță extra cute. Mă mândrești eu cu ceva, dar Cristina, tu chiar ai talent și chiar îți place. Cariocile au talent, dar nu știam că am așa. La mâna mea nu v-am așa de mult cum tot. Vreau să ne scrieți dacă vă place ideea lui Felix de a desena și vedete. Da, aș prefera... Și să ne scrieți ce vedete, să le știm și noi. Românești sau străine? Pe cine vreți să caricaturăm să nu mai semene? Pe cine vreți să botezăm? Eu nu mă pricep la portret. Da, trebuie din ei așa, care au gura așa, care au amniță. Dar eu tocmai realizez că nu mă pricep la portret. Dați mă ce o să-mi iasă de mie. De oameni. Tu îți imaginezi ce o să-mi iasă mie? Mamă, eu o să fac de bunica. Eu iau de acum culoarea feței.
Descrieți acolo în comentarii cât de mult v-a plăcut. Și dacă se poate să mai dați și pe cineva chel, ca să nu folosesc la păr. Dați acolo un Coco like! Și nu uitați că ne vedem în fiecare zi pe canalul nostru Cocolix. Ceva canal de gaming. Canalul de gaming, da. Unde în niciun caz nu țipăm. Și niciun caz nu filmăm seara ca să bucurăm vecinii. În niciun caz. Și nici acum nu-i noaptea. Nici acum nu-i noaptea și nici acum nu o să mai filmez un clip după. Ne vedem la tare. Data viitoare. Pa! Iar acum întoarceți astea tale ca să mă simt mai bine. Oh my god, ce așa arată!